Bun venit la Nopți Albe, podcastul care își propune să te inspire, să te motiveze și să te relaxeze. În această noapte, alături de mine, o am invitată pe Laura Tătulescu, soprana Laura Tătulescu, de care mă leagă o frumoasă și veche prietenie, nu vom spune de cât timp. Bun venit, Laura! Bine te-am găsit și mulțumesc mult, mă bucur tare să ne revedem în formula asta și în cadrul ăsta cu totul și cu totul special. Așa este, un cadru mai nu atât de cald, nu atât de... Foarte relaxant și foarte intim, așa cum sunt și nopțile albe. Sper să nu ne apuce o bârfă, la asta mă gândesc. Că noi obișnuite... O luăm ușor. Cum ești, Laura? Bine, sunt... În primul rând mă bucur foarte tare să te văd, că a trecut destul de mult timp și așa cum spui, ne leagă multe amintiri și inevitabil. Mereu pe fugă am fost, pentru că Laura are într-adevăr foarte multe concerte și am prins-o mereu ori între pauze, ori la final, ori când sărea toată lumea pe ea și la Ateneu, exact, când ai avut concertul cu... A fost s-au sărbat, cred că 70 de ani de la înființarea liceului Lipati. Din Lipati. Și al cărui liceu l-am absolvit noi și m-au chemat să cânt cu orchestra liceului. Și ce emoții te-au încercat, dacă tot ne-am aruncat așa în pâine? Da, emoțiile au început de când am început repetițiile. Mergând din nou pe holurile liceului. Am trecut pe lângă clasa noastră și a fost foarte emoționant. Și ei intrau atunci în renovări și era clasa goală și eram un pic, cum să spun, eram emoționată. Dar parcă cu ochii minții ne vedeai... Da, atunci era o imagine foarte, foarte clară. Am ieșit puțin din realitate atunci. Și după aia când am revenit și am văzut sala goală, m-am întristat puțin. Dar gândindu-mă la viitor că urmau să renoveze, urmau să facă ceva. Și noi am prins o renovare tot prin 95, dacă nu mă înșel. Da, adică lucruri bune făcute. Sigur. Tu ai început prin a studia? Vioara. Și după aia violă. Și după aia când m-am oprit, toată lumea s-a bucurat. Vorbim de vecini, nu? Aici. Și de familie și... Și de familie? Cred că și de profesori. Cum ai ajuns în primul rând să faci muzică? Am venit din Statele Unite, eu sunt născută în Statele Unite, după cum știi. Laura era colega noastră americancă, îi se spunea, în clasa 5 a aterizat o altă Laura, eram deja 2 Laure în clasă, a venit și a 3-a Laura. Da, Laura americancă. Da. Și ne-am mutat în Piața Unirii și părinții căutau școli pentru noi și au zis care e cea mai apropiată școală. Și era liceu de muzică din Lipate și școala de balet la care s-a dus sora mea. Și așa am ajuns. Acolo m-au dat la vioară, nu mi-a plăcut. Practic nici n-ai avut timp să te dezmeticești dacă îți dorești, să te gândești dacă îți place, nu-ți place, îți dorești, erai așa băgată. Dar am realizat destul de repede că nu-mi plăcea. Am făcut violă după aceea 2 ani, iarăși nu. Îmi plăcea nu te regăseai? Nu-mi plăcea. Mie mi-a plăcut de mic copil să cânt. Și știm, că ne duceam în sălile de balet și cântam. Da. Era Fine Cold. Exact. Și mi-a plăcut foarte mult teoria muzicală. Asta mi-a plăcut mult. Și când eram în clasa a 8-a, nu se făcea canto. Pe vremea aia nu se făcea canto din clasa a 9-a. Se făcea canto secundar, dar canto principal se făcea din clasa a 11-a. Și așa am făcut. Am făcut canto secundar, am renunțat la instrument, dar mi-a făcut un mare bine, pentru că mi-a dezvoltat auzul. Urechea, da. Și lucrul ăsta l-am purtat pe peste tot, pe unde m-am dus. Și am dat la canto secundar cu teorie principal. Iarăși un lucru foarte benefic, pentru că după aceea, după ce am terminat secțiunea teoretică, m-a ajutat lucrurile astea cu solfegiu, cu dicteu și învățam foarte repede. Am putut să-mi învăț partiturile foarte repede. Am putut să fac toate legăturile
între armonii, între alterațiile care apăreau și către tonalitatea unde se duceau și așa mai departe. Și după aceea, în clasa 11, am dat la canto, la clasa doamnei Georgeta Ionescu, care mi-a fost o foarte, foarte importantă persoană în viața ta. Personalitate în viața mea, da. Și am dat după aceea la conservator și am fost la clasa doamnei Sanda Șandru, un alt om absolut extraordinar. Da. Și trebuie să spun că am avut parte de profesori de excepție și care mi-au vrut binele. Practic Dumnezeu ți-a deschis calea. Voiam să te întreb de ce ai ales canto și n-ai... Ok, am înțeles că nu te regăseai în violă, dar totuși la 14-15 ani suntem un pic micuți ca să decidem o astfel, să avem așa un curaj să rupem... Profesoara mea de teorie, doamna Daniela Tudorancescu, cu care făceam și cor la vremea respectivă și pian, mi-a spus, făceam solfegiu și mi-am dat un pic drumul la voce. L-ai interpretat. Da, și zice, măi, da, tu ai voce. Zice, ar trebui să încerci să dai la canto. Și după aceea am avut o altă profesoară de teorie, apropo de profesorii de teorie, doamna Stoica, se numea, era mama unei colegi ale noastre. Da, Raluca. Exact. Și ea mi-a spus, măi, tu ai voce. Cunosc pe cineva de la opera să te trimit la persoana respectivă să te audă. Și mi s-a confirmat același lucru, am pregătit 2 piese și am intrat la canto secundar. Și asta a fost. Și după aia cumva nu am mai avut niciun fel de îndoieli în ceea ce privea drumul meu. Am știut. Am avut... Practic Dumnezeu a vorbit prin aceste 2 persoane. Da, dar și prin profesorii pe care i-am avut după aceea, care m-au sprijinit, dar mai mult decât atât. De când am început să cânt, am avut o voce și eu am spus întotdeauna că a fost vocea îngerului păzitor, care îmi spunea, vei reuși. Nu mă îndoiam, adică mie mi-era clar că ăsta este drumul meu, de când am început. Și, într-adevăr, așa a fost. Nu m-am abătut de la el. Așa este, când îl simți și îl simți cu tot sufletul și îl trăiești și mergi cu încredere, automat fiecare treaptă pe care o urci, că nu este ușor nici conservatorul și orele foarte multe și orele de studiu. Absolut. Toate. E și foarte mult studiu individual, că profesorul îți dă o informație și este acolo și este implicat, dar tu trebuie să iei informația aia mai departe și să te pui în fața pianului și să studiezi și să dezvolți lucrurile ăla pe mai departe. Și după aia, tot ce ai făcut în studiul individual, iei cu tine și duci la profesor. Și profesorul iarăși te îndrumă pe mai departe. Este e o relație de give and take, cum se spune. Da. Și când alți tineri se duc și se distrează... Noi stăm la studiu. Da, și în copilărie. Că de multe ori auzeam 1, 2, 3 la pere de stai și trebuia să stăm la pian, la violă, la canto. La solfegi. Dar pentru că e o responsabilitate. Noi, ca muzicieni, suntem învățați că a face muzică, atunci când ai un talent cu adevărat, e o responsabilitate. Cred că, în general, în viață trebuie să-ți găsești acea scânteie și să ți-o asumi și să mergi mai departe exact cu responsabilitate. Exact. Pentru că altfel n-ai cum să reușești. Nu. Mi-mi spunea sora mea o chestie pe care a citit-o odată, în care, Doamne, încerc să-mi aduc aminte cine a spus-o și nu pot în momentul ăsta, dar spunea în felul următor. Îmi vine Oliver Sacks, dar nu este el. Dar spunea așa, să nu faci lucruri de care ești neapărat pasionat, dar să faci lucruri la care tu te pricepi cel mai bine. Și un muzicienii sigur sunt oameni talentați, dar sunt unii care poate nu au același talent, dar muncesc și capătă o tehnică extraordinară în asta și ajung și ei să reușească. Da, să reușească. Da. Și sunt mulți care poate... au talentul mult mai plin. Da, dar sacul care mai plin, nu dar muncesc, care nemuncind. sau sunt unii care, să zicem,
pentru că sunt pasionați de ceva, dar nu au talentul respectiv, cumva își taie drumul și atenția către altceva pe care l-ar putea face mult mai bine. Corect. Și e păcat. Și pierd, da. Exact. Ai început Lipati, ai urmat liceul, ai ajuns la conservator. Ce s-a întâmplat la conservator? După 5 ani, că noi am prins cu 5 ani, nu că am fi fost mai grele de cap decât sunt acum. Nu, dar să știi că era un sistem mult mai bun pentru împărțită materia, eu mă gândesc cu groază cum reușesc acum să împartă materia în 4 ani. 4 ani. Au încercat și cu 3. Da. Dar totuși la Facultatea de Interpretare Muzicală, sigur, independent de dorințele universității, pentru că Universitatea Națională de Muzică București cred că plânge vremea unei licențe de 5 ani. Corect. Dar ăsta este sistemul. Asta ne adaptăm. Da. Exact. E foarte dificil. Dar, într-adevăr, am prins cu 5 ani și mi-a fost de imens folos, pentru că am putut lua lucrurile gradual. Am avut profesori care, doamna Sanda Șandru, maestru Pompeiu Hărășteanu, maestrul Hero Lupescu, regizor, un regizor extraordinar. Da. Noi am fost operele dânsului. Noi am fost ultima lui generație. Și toate lucrurile pe care le-am învățat de la acești 3 profesori, și nu numai, au fost mulți, sunt prea mulți, ca să nu vreau să încep să enumăr pe toți. Să nu se supere pe exact, noi. Că nu vreau să uit pe cineva. Dar au fost mulți. Dar ei 3 au avut într-adevăr o influență foarte mare asupra mea pe perioada facultății. Și maestrul Corneliu Fănețeanu, de asemenea. Nu m-au lăsat niciodată să trec de o anumită limită vocală. Cu maestrul Pompeiu Hărășteanu am făcut liceu oratoriu. Era o plăcere, era o bucurie. La fel și cu doamna Șandru. Doamna Șandru venea în fiecare miercuri, eu nu aveam oră atunci, dar venea în fiecare miercuri să mă încălzească pentru clasa de operă la ora 8:30. Special pentru tine. Special pentru mine. Ce disciplină de profesor. Un adevărat pedagog care nu se joacă până la urmă cu vocile, pentru că este foarte importantă încălzirea făcută corect. Absolut. Și a avut întotdeauna grijă. A avut întotdeauna grijă de vocea mea, pentru că și dumnea ei, la rândul ei, a avut grijă de vocea ei. A știut ce înseamnă o carieră, a știut ce înseamnă disciplină. La fel maestru Hărășteanu, la fel maestru Hero Lupescu. Și eram activă. Mergeam la orele de canto, aveam 3 ore de canto pe săptămână, aveam liceu oratoriu, aveam clasă de operă și toate le făceam în paralel. Și profesorii se cunoșteau între ei. Da, doamna colaborarea între profesori. Doamna Șandru îl știa pe maestru Pompeiu Hărășteanu. Ei 2 au lucrat la rândul lor cu maestru Lupescu și așa mai departe. Deci eu mă simțeam protejată. Și pe mâini foarte bune. Exact. Și am absolvit, mi-am dat licența, mi-am dat apoi și masteratul și am avut rolul de licență, că pe atunci ieșeai din facultate cu un rol întreg făcut, cântat. Ce rol ai avut? Margareta din Faust, pe care l-am cântat la Opera Română. A fost producția facultății și orchestra facultății, la pupitru era maestru Constantin Petrovici, care, Dumnezeu să-l ierte, care iubea vocile și care vorbea cu noi și ne explica niște lucruri. A fost o experiență totuși cu totul deosebită. Mi-am dat apoi masteratul și țin minte că am primit un telefon după ce am terminat. Până la acel telefon, te întrerup. Da. Ce își dorea Laura Tătulescu după terminarea? Care ar fi fost următorul pas pe care l-ai fi văzut tu? Voiam doar să cânt. Nu mi era clar exact unde, dar eu voiam să cânt. Asta mi era clar. Ascultam discuri. Eu dacă aveam vreodată vreun ban, îmi luam discuri, îmi luam cărți. Partituri nu se găseau, din păcate, în vremea aceea.
doar la anticariate, dacă mai aveai noroc să mai găsești. Și de multe ori poate nu chiar ce-ți doreai. Nu, exact. Dar mi-era foarte clar, ascultam toți mari artiști. Montserrat Caballé, Maria Callas, Angela Gheorghiu, aveam toate discurile Angelei Gheorghiu, Leontina Văduva. Ascultam foarte mult și mi-am dezvoltat și urechea, mi-am dezvoltat gustul. Este... Renee Fleming, o ascultam și pe Fleming, Doamne, dar mi-am dezvoltat și o înțelegere pentru voce și pentru rolurile respective. Ascultam operă, puteam să-ți spun toate replicile din Traviata, toate replicile din Boema, bine, din Faust că l-am făcut, dar știam toate lucrurile astea. Nu știam exact unde, dar îmi doream foarte mult. Și ajungem la ziua cu telefonul. Așa, de la un critic muzical, doamna Anca Florea, iarăși Dumnezeu să o ierte, care a fost un mare sprijin pentru mine după aceea. După ce de fapt, din facultate, de prin anul 3-4, m-a auzit și m-a ținut minte și am rămas în legătură. Și după aceea, după ce am terminat masteratul, am primit un telefon de la dumneaei și mi-a spus, se caută la Viena pentru un concert la radiodifuziune austriacă o soprană româncă, pentru că este o seară a artiștilor români. Zice, poți să mergi? Zic, da, am să merg. Și am fost, în sală a fost directorul operei din Viena, Johan Hollander, care m-a auzit și m-a invitat să dau o audiție a doua zi. Și zice, când pleci? Zic, plec mâine. Zice, zic, dar plec seara. Zice, mâine la ora 10 vii și cânti. Zic, bine. Eram foarte relaxată, pentru că nici până cap nu-mi trecea că o să spună da. Singura mea dorință era să cânt bine. N-aveam nicio partitură la mine. Am vorbit cu pianista cu care cântasem în seara aceea, Ana Crăciun, care ulterior mi-a devenit o prietenă foarte apropiată, și zic, ce arii ai? Că eu n-am nimic. Și m-am dus a doua zi la ora 8 să îi caut prin partituri, să văd ce are, ca să pot să mă duc să cânt ceva. Exact. Am găsit, am repetat cu ea și ne-am dus și am cântat. Și n-am avut emoții. N-am avut, pentru că nu mă gândeam. Nu conștientizai, cred că încă. Nu. Și am cântat și apoi mi-au adus o partitură să o cânt la prima vedere, să vadă cât de repede învăț, apropo de teorie. Oricum, da. Erai aproape la prima vedere și cu partitura dinainte. Nu, le cântasem, dar nu le studiasem, nu eram pregătită. Dar mi-au pus o arie complet nouă în față. Și a fost o surpriză, dar am putut să-i fac față din nou pentru că am avut pregătirea teoretică. Da. Solfegiu. Da. Care este vital cântăreților. Clar. Și am cântat și zice, au stat ei de vorbă acolo, cei care erau acolo în comisie, ca să zic așa, și următoarele 3 secunde mi-au schimbat viața. Mi-au spus, îți face pielea prin mine. Da, te luăm. Asta a fost. Mi-a schimbat toată traiectoria. Asta a fost în septembrie. În noiembrie eram mutată cu toate lucrurile la Viena, am început stagiunea. Deci m-au angajat practic în timpul stagiunii. Și am început cu roluri mici. 24 de ani? 24 de ani. Am început cu roluri mici. Pentru mine a fost fascinant. Pentru că toți artiștii pe care îi ascultasem pe disc erau acolo. Da. Și împărțeam scena cu ei. Și încercam să iau și să sorb tot ce îmi spune, nu neapărat tot ce îmi suna, dar tot ce făceau ei. Să te inspire, apropo de de exemplu. Da, exact, că vorbeam noi mai devreme. Și făceam cu repetiții foarte multe. Am învățat foarte mult și de la pianiști. Și am avut și acolo profesori care m-au sprijinit extraordinar. Mă gândesc, o altă soprană româncă, Silvia Grimberg, care a făcut o carieră fulminantă și a fost o cântăreață excepțională, m-a ajutat foarte mult
acolo și am mai avut oameni care m-au sprijinit pe drum pentru că avem nevoie de o ureche externă. Avem nevoie, ai avut clar darul lui Dumnezeu, vocea pe care ai îmbunătățit-o. Sigur. Dar în același timp felul tău de a fi foarte asumată în ce faci, de a fi foarte corectă, de a fi foarte nu-mi vine cuvântul, studioasă, da? Și atunci automat când prinzi un astfel de om și cu talent și cu atâta dăruire și dorință de învățare și dorință de a trage ca un burete, cu atât mai mult cred că le-a fost și lor să lucreze cu tine, le-a fost ușor să lucreze cu tine și să te placă, să eu te zic adopte. Că să zic eu chestia asta. Dacă o timp, spun eu, nu e. Da. Dar m-am înțeles bine cu toți profesorii pe care i-am avut alături. Pentru că știu că în general sunt mai sceptici în momentul în care lucrează cu străini sau și depinde și din ce țară Cu Silvia vorbeam românește. Uh-huh. Ea româncă fiind, dar și cu cei care nu erau din România. M-am înțeles bine. M-am înțeles bine. Fie că a fost vorba despre doar un sfat pe care îl ceream unor artiști cu care colaboram în momentul respectiv, fie că lucram cu cineva mai pe termen lung. Care a fost primul dirijor sub bagheta, mare dirijor sub bagheta căruia ai început? A fost Marco Armiliato. Am cântat și cu Andris Nelsons. Am cântat cu maestru Muti. Cu maestru Riccardo Muti, cu care am cântat și la Viena și la Tokyo, în Così fan tutte, și a fost o școală. Bine, tremuram, asta cred că se subînțelege, sau nu, dar tremuram. Tremuram de emoție și din fericire m-am pregătit zdravăn pentru acel debut. Și a fost o muncă colosală. Și după aceea a venit și toți artiștii care erau lângă mine lucraseră deja cu el. Și era și făcuseră deja rolurile. Poate unul dintre soliști nu făcuse, dar totuși știind să cred că da. În orice caz, era extraordinar să fiu martora. Martora lucrului maestrului Muti cu acești soliști care au făcut deja rolurile respective cu el și să văd ce mai scot din rolurile respective, cât mai pot scoate. Întotdeauna se ivește câte ceva, da. Nu există să termini în artă. Nu, niciodată. Dar au fost câțiva dirijori care într-adevăr m-au marcat, iarăși Ivan Fischer, cu care am cântat și la New York, și la Berlin, și la Budapesta, în nunta lui Figaro. Să le luăm ce urma după Viena? După Viena am făcut, să zicem așa, o mișcare paralelă la München, la Opera de Stat din München. La Viena am fost solistă 4 ani de zile în ansamblu și la München am fost 5. Dar am colaborat cu ei 11 ani de zile, că m-au tot invitat și m-am întors. Și la Viena m-au rechemat, dar niciodată nu se potrivea cu programul pe care îl aveam. Și asta mi s-a întâmplat de multe ori. Și e o situație destul de nefericită când se întâmplă asta. Și la San Francisco am pățit asta. Am primit 2 invitații să cânt acolo și n-am putut să merg din cauza unui conflict de date, ca să zic așa. Da. Și atunci nu te mai întreabă și a 3-a oară dacă, ok, hai să zicem, nu poate o dată, nu poate a 2-a oară. A 3-a oară se spune că intri peste liberul arbitru. Da, așa deci, este în influencer. Da, exact. Prima dată îi zici, încerci să îi spui, a 2-a oară, deja a 3-a oară intri peste liberul arbitru. Da. Și am fost la München și am învățat foarte multe roluri noi și acolo. Bine, la Viena tot ce am făcut era nou. Clar. Dar la München am dat peste, sigur, alți oameni, mulți, dar și mulți pe care știam deja, care cântau la Viena, veneau și cântau și la München. Și am întâlnit colegi cu care am legat prietenii foarte, foarte frumoase. Pentru că așa se întâmplă când ești într-un ansamblu. Dar au avut încredere în mine acolo și mi-au dat... Și la Viena am făcut roluri, am început cu roluri mici
și au crescut pe parcurs. La München am făcut mai mult roluri mari, aproape numai roluri mari. Am mai făcut Te-ai și dus într-o maturitate ta, Da. deja crescusești. Da, într-adevăr. Și directorul de acolo, de la München, m-a auzise la Viena și mi-a oferit o listă foarte lungă de roluri și Printre care, bine, Susanna, pe care o făcusem la Viena, Despina, Creuza din Medea și Corinto, Doamne, Musetta în Boema, rolul titular din L'Enfant le Sortilège, care mi-a adus așa o plăcere nebună, dar mi-a dat și roluri principale din opere contemporane. Și am făcut premiera mondială a 2 opere acolo, în festivalul de la München. Odată ca solista ansamblului, odată ca invitată. Și am primit pentru rolul Hanna din Make No Noise de Miroslav Sânca, un excepțional compozitor din Cehia. Am primit Münchener Festspielpreis pe anul 2000, cred că 11, dacă nu mă înșel, solista anului respectiv. Și a fost o mare onoare pentru mine. Clar. Pentru că nu-i puțin lucru să ți se recunoască lucrul ăsta. Era pentru opera asta, era și pentru Marțeline în Fidelio și pentru Țerlina în Don Giovanni. Pentru că le făceam în acea vară, pe toate în paralel. Și țin minte că a fost o perioadă, nu o să uit niciodată, aveam într-o perioadă de 12 zile 3 roluri diferite, 8 spectacole în 12 zile mult. și 3 roluri mari. Și am debutat în Adina din Elixirul Dragostei la München. Și făceam Adina, făceam Marțeline în Fidelio și făceam Gretel în Hänsel și Gretel. Și ăsta a fost iarăși un rol pe care l-am debutat acolo, care mi-a adus niște satisfacții enorme și din păcate e un rol tare subestimat. Pentru că orchestra, în Germania se glumea că este un fel de Baby Wagner. Dar este o orchestră foarte puternică. Și atunci, chiar dacă subiectul operei este de copii, îți trebuie să ai stamina foarte bună, trebuie să ai o tehnică foarte bună și o proiecție de voce, cum să spun, chiar la țintă. Da, să duci fix. Exact, pentru că dacă împingi vocea, dacă dai mai mult volum, nu-ți trece vocea de orchestră. Dar dacă cauți proiecția vocii, să mergi pe senzațiile pe care le ai mecanice decât pe cele auditive, ești mult mai câștigat. Și cu publicul, dar și aici. Că nu obosești. Da. Și asta, am învățat lucrurile astea și, cum să spun, toate dozajul cu orchestra, unde îmi permit să dau un pic mai mult, dar niciodată până la capăt, și unde îmi permit să dau mai puțin, dar întotdeauna să proiectez. Exact, că sunt tot timpul. A fost o colaborare și cu Woody Allen? Da, asta a fost între Viena și... Mi-aduc aminte că în perioada... Da, între Viena și München, când făceam trecerea, ca să zic așa, am debutat la opera din Los Angeles. Am făcut, de fapt, o audiție pentru Lauretta, dirijorului James Conner. Mi s-a părut foarte fain asta. Laura o interpretează pe Lauretta. Și m-am dus la Paris să-i cânt maestrului Conner. Eu nu știam pentru ce este. Eu m-am dus cu repertoriul meu. Și m-a ascultat și zice, tu știi pentru ce audiția asta? Zic, nu. Zice, e pentru Lauretta în Gianni Schicchi. Și zice, va fi un eveniment foarte special pentru că se face tot tripticul puccinian. Tabarro, Suor Angelica și Gianni Schicchi. Primele 2 erau făcute de un alt regizor, dar Gianni Schicchi de Woody Allen și era prima lui operă. Și am ajuns la Los Angeles și a venit și el, a fost foarte, foarte interesant. Foarte liniștit, foarte... Se zice, așa pare... Da. Dar prin puține cuvinte a scos un lucru extraordinar. Da. Și am reluat după aceea producția respectivă în Italia, la festivalul de la Spoleto, tot regia lui, dar n-am mai venit în Italia. Dar deja tu știai... Știam producția. Da, era... știai cam ce își dorea. Dar
Și totuși și la Spoleto, când te duci să cânti muzică italiană, italienilor, Da. e ceva. Dar a fost un succes frumos și de care m-am bucurat foarte tare. Și în timp ce eram la München, am avut multe colaborări cu alte teatre. Am cântat foarte mult în America. Am cântat și în Austria. Cum a fost să te reîntorci în America? După câți ani? Mulți ani. Los Angeles a fost prima dată când m-am reîntors în America în calitate de solistă, de artistă și a fost emoționant. Sigur că având și o familiaritate cu limba, cu unele obiceiuri, cu felul oamenilor de a fi. Da. M-am simțit bine și m-am reintegrat, ca să zic așa. Te-ai gândit să rămâi, să te reîntorci? Niciodată? Niciodată. Nu. Iubesc Europa, iubesc America, dar sufletul meu este european. E românesc, e românesc, rând, da. Dar oriunde am fost în Europa, aproape oriunde, a fost ceva foarte, foarte aparte. Dar întotdeauna m-am întors în America cu drag. La Santa Fe am fost de 2 ori, la Cincinnati, în Atlanta, la Seattle. În foarte multe locuri am fost și mi-a făcut bine, mi-a plăcut și atmosfera de lucru în America e una foarte relaxată. Și lucrezi altfel când e o atmosferă relaxată. Pentru că și normal. Tu te relaxezi. Mai faci și ce-ți place? Exact. E secretul exact. reușitei. Și am avut și experiențe, să zicem, asiatice, că am fost în Tokyo de 2 ori am fost. Am cântat, am făcut odată un concert cu Altă cultură? Cum ți s-au părut? Da, o complet altă cultură. Dar te-au inspirat? Foarte mult. Sunt extrem de disciplinați. Extrem de respectoși, da, într-adevăr. Și țin minte că m-am dus în singura zi în care am avut o liberă, m-am dus cu câțiva colegi să vizităm prin prejur și erau mii de oameni. Era la Kamakura. Erau mii de oameni și totuși era o liniște incredibilă acolo. Și lucrul ăsta este, în primul rând, te miri. Da. Când vezi așa ceva. La noi. E bine. Dar să știi că și la noi sunt locuri. Sunt locuri, într-adevăr. Suntem mai vorbăresc noi, într-adevăr. Da, într-adevăr. Dar a fost o experiență foarte interesantă. La Hong Kong a fost interesant din alt punct de vedere, că făceam o producție de Cuzi Fan Tutte acolo și voiam să mănânc. Și m-am dus cu colegii, zic, hai mai să mâncăm. Mă gândeam, mâncare chinezească. Și am fost foarte uimiți toți să constatăm că ceea ce avem noi aici în Europa, ceea ce știm noi că este mâncarea chinezească, nu are nimic de face cu ce e acolo. Unde este puiul dulce acrișor? Da, exact. Cu puiuțul, cu legumele, cu nu știu ce. În sfârșit, găsim într-un restaurant. Exact. Găsim într-un restaurant. Eram cu o colegă. Pui cu legume. Asta e. Zic, hai să împărțim puiul cu legumele, că ziceau că e o porție mare, de 2 persoane. Grozav. Perfect. Și ne-au venit, Doamne, nu o să uit niciodată, ne-au venit cu un pui pe farfurie, cum să spun, cu cioc cu tot. Era ceva foarte ciudat, așa tăiat pe jumătate și cu aripi. Mai că mișca un pic. Da, cu un sos așa foarte lucios pe el. Și legumele erau câteva fire de pak choi. Și ne uitam una la cealaltă, zic, cine vrea să mănânce ciocul? Îl donez. Exact. Deci a fost foarte interesant. Am mâncat până la urmă la italian. Dar a fost o experiență interesantă. N-ai gustat din el? Măcar așa. Ba da, era ok, adică nu, dar prezentarea ne-a dat ți-a pierit exact. pofta. Dar și acolo e fascinant, pentru că și la Tokyo, bine, Tokyo e zgomotos. Erau oamenii așa, fără exagerare, erau așa lângă mine. Și la Hong Kong.
la fel. Am fost apoi și în Coreea, la Seul. Totul foarte mare. Foarte, foarte mare, foarte larg. Și foarte multă lume, evident. Eu, sufletul meu este pe ceva mai liniștit, mai relaxat, și cred că și din cauza asta prefer Europa. E mai... nu știu. Poți să respiri. Să dai din coate. Exact. Dar la Seul am fost iarăși de 2 ori și iarăși a fost o experiență foarte interesantă și oriunde te duci, indiferent de loc, descoperi ceva, descoperi alți oameni. Și în cadrul aceleiași țări descoperi alți oameni, descoperi altă bucătărie, de care eu sunt foarte pasionată, că îmi place foarte mult să mănânc. Și descoperi alte obiceiuri, descoperi alte locuri în jurul tău. Și practic așa se spune, nu? Că vizitarea unei țări este ca și cum ai face o facultate, pentru că înveți tradiții, înveți bucătărie, cultură. Absolut. Și te inspiri. Da. În Italia, când am fost la Firenze, făceam boema la Opera di Firenze și țin minte că după repetiție nu mai aveam chef să mă duc să gătesc acasă și zic, hai să-mi iau ceva de pe drum și mi-am luat o pizza. Zic, hai să-mi iau o pizza. Și zic, vă rog, am luat, nu știu ce, era o capricioza, nu știu. Zic, îmi puneți, vă rog, niște gorgonzola pe ea. Ma, nu e posibil, ma, cosa fai? Ma no, zic, o plătesc, zic, nu, ma non si fa, ma no, zic, bine, lăsați-o fără. Zic, dar puteți să puneți la pachet? Păi nu, că la pachet voiam. Dar am zis, deci, nu, ei sunt foarte tradiționali. Da, știu. Cu pizza, cu pastele, da, bună mâncarea. Normal. Deci nu pot să... n-am ce spune. Și m-am bucurat să dau peste toate. Deci peste toate chestiile astea, care sunt povestiri haioase, sunt interesante, am dat peste niște oameni deosebiți. Printre care și actualul soț. Da. Pe el l-am întâlnit la München și făceam a doua operă contemporană de care ziceam și culmea că el, noi am început, știind că vom cânta împreună, ne-am scris și am stat de vorbă mult și când ne-am văzut prima oară, v-ați scris înainte să vă cunoașteți fizic. Da. Și când ne-am văzut... Deja vă cunoșteați. Da, a fost ceva, cumva, o familiaritate foarte caldă. Și după aia am început să cântăm împreună, să facem repetiții împreună și asta a fost din prima zi în care am vorbit vreodată, n-a trecut nici o zi în care să nu vorbim. Și acum suntem de aproape 8 ani împreună, căsătoriți de 5, avem o fetiță. Ajungem de și la 4 fetiță. Ani, deci să fie sănătoasă, să vă trăiască. Doamne ajută. Mulțumesc la fel. Mulțumesc. Ajungem și la fetiță. V-ați cunoscut? V-ați plăcut? Ne îndreptăm un pic spre latura. Cu Madalina Manole. Exact. Și pe asta o cântam în vestiare. O cântam. Cum să nu, pe Madalina Manole. Da. Și am cântat împreună și ne-am dorit să ne cunoaștem. Și am stat mult de vorbă, până să se înfiripe ceva între noi, să se întâmple ceva între Practic noi. în asta stă cunoașterea, în a comunica. Da, noi nu ne-am grăbit. Foarte bine. Nu ne-am grăbit. Ne-am cunoscut. Și a fost... El este suedez. Și prima oară, țin minte, când a venit în România, a fost foarte interesant pentru el, pentru că ei sunt diferiți de noi. Și i-a plăcut la nebunie. S-a simțit imediat Am înțeles acasă. că, exact asta voiam să zic, am înțeles că el a insistat chiar să creșteți copilul sănătos într-o țară și ortodoxă și... Da. Deci, după ce a fost clar că voiam să fim împreună și așa, a venit pandemia. A venit pandemia. Bine, la ceva timp după aceea. Și a spus, măi, ce facem aici? Ni s-au anulat toate contractele. Hai în România. Și zic, în România
ce facem? Zice, măi, e familia ta acolo, avem familia acolo și este mama ta, este sora ta și el iubește România, iubește foarte mult România. Și zic, mai haide, hai să mergem. Ceea ce nu știam eu atunci este că eram însărcinată. Nu știam. Când am venit, am aflat lucrul ăsta. Noi am făcut COVID când am venit și eu zăceam în pat și credeam că zac din cauza COVID-ului. Dar mai era ceva în plus. Mai era ceva acolo. Nu știu dacă era, dar cred că era... E oboseala aceea, evident. Din primul trimestru, că într-adevăr, că și cu mult după ce a trecut COVID-ul tot mai era oboseală. Da. Dar am avut, slavă Domnului, am avut o sarcină foarte ok. Deci, în afară de primul trimestru în care am fost mai... Tot îmi bine să zic semestru. Da. Dacă acum cu facultatea e... și a venit și fetița noastră pe lume, sănătoasă, și am avut și un medic, un ginecolog excepțional, care mi-a adus fetița pe lume, care a avut grijă de mine, doamna doctor Zorela Scarbură. Dacă mă auzi, Zorela, îți adresez și pe calea asta o mulțumire din nou din toată inima. Mi se pare foarte importantă persoana cu care naști, pentru că este prima persoană care îți ia bebelușul în brațe. Da. Este ceva... Așa este. Câtă încredere să ai ca mamă, să-l... Toată încrederea Asta este, că nu să lași doar viața ta, lași viața celui pe care îl iubești mai mult decât viața ta. Și mi se pare incredibil. Și, cum să spun, am să-i port întotdeauna și la fel. Recunoștință veșnică. Și da, uite, și a venit fetița pe lume și a fost așa o schimbare completă de viață, de priorități. Și țin minte primul concert pe care l-am făcut după ce am născut, la 3 luni, eram încă în perioada de pandemie. Minunata Luminița Arvânescu m-a chemat să fac, să particip în cadrul unui concert de lead-uri românești. A fost un proiect foarte interesant. Unde? Aici, în București, la Muzeul Colecțiilor de Artă, un cadru minunat de concerte. Și Luminița este iarăși și a fost o mare susținătoare a mea și nu numai a mea, dar a artiștilor în general de operă. Și pentru noi, ca artiști, e atât de important să te simți că au alții încredere în tine. Și se creează o conexiune. Clar. Și e un lucru extraordinar. Acum au început și oamenii să deschidă mai mult pe partea de cultură. Văd sala operei plină mereu, la teatre la fel sunt sălile pline, abia mai găsești bilete. Și mi se pare că și publicul vine și vă susține ca artiști și vă recunosc, pentru că înainte, când se spunea că ești cântăreț de operă, tenor, soprană, nu prea acum au început să se așeze un pic pe piedestal. Mie mi se pare că acum când spui cuiva că ești artist de operă, soprană sau whatever, tenor sau... Pentru cei care nu sunt muzicieni, pare ceva foarte exotic. Și am văzut lucrul ăsta la mai multă lume. Da, dar cu admirație. Înainte era ce face, cântă. Da, s-a schimbat un pic, s-au schimbat mentalitățile și deschiderea spre cultură. Într-adevăr. Da. Și acum sunt tare bucuroasă că acum îmi fac și doctoratul. Wow. Și și e la Timișoara, la Universitatea de Vest, și aici trebuie să o pomenesc pentru următoarea mea, că e o compozitoare extraordinară. Nu pot să nu vorbesc de ea, doamna Livia Teodorescu Ciocănea. Pentru că eu scriu despre muzica vocală a femeilor compozitoare din România. Și ea este așa un îndrumător excepțional. Eu sunt genul de om care îmi fac lecțiile și pun întrebări.
Întotdeauna. Și lucrul ăsta m-a ajutat tot timpul în tot ce am făcut, pentru că mi-am pus întrebări la care am găsit răspunsurile. Și te poți duce în profunzime. Exact. Și întrebările pe care le-am legate de doctorat și de tot, îi le pun dumneaei și n-a existat, și sunt multe, și n-a existat să nu-mi răspundă, n-a existat să nu mă lămurească, să nu mă sprijine. Sunt norocoasă. Și mai departe și tu faci același lucru, practic, nu? Ce ai învățat de la meșterii. Da, exact. Acum am bucuria să dau mai departe. Maestrii. Da. Am început să predau la conservator. Asta voiam să întreb, ce face Laura Tătulescu acum? Pe lângă mămică, care până la urmă este, cred că zic, cel mai important. Da. Fără doar și poate. Dar misiunea noastră pe pământ. Absolut. Și am început să predau și am studenți foarte serioși. Și foarte... Cine se aseamănă se adună, nu? Da, zic și eu, da. Dar sunt curioși, sunt devotați, sunt foarte implicați, așa cum sunt și eu. Și eu sunt foarte implicată și mă bucur să merg pe drumul ăsta. Să plantezi mai departe la rândul tău. Cum sunt studenții de astăzi față de cum eram noi, de exemplu? Ei sunt în dezavantaj pentru că spre exemplu, au mai puține ore de canto pe săptămână. Noi aveam 3 ore. 5 ani. Ei au câte o oră și maximum jumătate cu 4 ani. Gândește-te, dacă facem o socoteală, pe care nu o să o fac acum, e o marjă foarte mare. Da. O diferență foarte mare. Da, o diferență foarte mare. Dar facem tot ce putem cu timpul pe care le avem și ei își fac temele, n-au încotro. Dar sunt copii foarte serioși și foarte buni și sunt foarte, foarte bucuroasă să i-am lângă mine. O îndrum pe micuță spre partea... Nu trebuie să o îndrum eu. Deci eu cânt acasă. Când mă gândesc că și din mamă și din tată nu putea să iasă altceva decât să vă... Ea cântă și cântă. Îți spuneam mai devreme că mă pun să fac vocalize și o iau cu mine și și mai face și ea câte ceva pe acolo. Și are o ureche foarte bună pentru că tot timpul cântă exact... E pe sunet. Da, tonul respectiv. Dar... Deci e clar că nu te-a ales degeaba să-i fii mămică. Nu. Așa se spune că atunci când suntem încă sufletele ne alegem părinții și familiile în care ne naștem. Dumnezeu a știut. Și și eu m-am gândit la fel când am văzut că amândoi copiii ai mei au ureche absolută la 4 ani. Am zis că e clar că Dumnezeu are un plan și nu degeaba m-au ales. Da. Era clar, matematica... Nici de la mine n-am cerut de acolo. Ne aducem aminte așa un picuț. Nu? Nu o să intrăm în discuție. Nu intrăm în discuție. Și eu stau și mă gândesc cum am luat și treaptă și... Da. Tot, chiar am muncit, adică nu este că... Eu nu mai știu cum. Ba da, pentru că totuși aveam... La matematică? Da, poate... Se spune că și în muzică este matematică și toți îmi ziceau, cum nu înțelegi matematică? Pentru că, uite, tu faci muzică și în muzică e matematică. Da, zic că muzica e atât de logică, matematică și atât de frumoasă. Da, bine. Dar... Deci o să îndrum spre un liceu de muzică, spre... Aș vrea să vedem, toate la timpul lor, dar are într-adevăr aptitudinea asta și... mă consider nu norocoasă, că norocoasă sună ca și când ar fi ceva la întâmplare. S-a câștigat, da. Mă simt binecuvântată cu viața pe care o am, pe care am avut-o, care acum este altfel, pentru că am alte responsabilități. Dar... Binecuvântarea ta vine prin faptul că Dumnezeu te-a ținut sănătoasă ca tu să urci aceste trepte, însă în spatele succesului tău este clar munca ta și sacrificiu, după cum spuneam, în loc să ieși să te distrezi, ai stat și ai studiat și Dumnezeu te-a susținut, într-adevăr, ți-a dat un dar pe care l-ai cultivat și l-ai înfrumusețat, te-a ținut sănătoasă și atunci este
practic lucrul tău cu Dumnezeu, știi? Dar Ai mers trimis, iartă-mă că te întrerup, pe lângă asta mi-a trimis oameni. Și oameni care au fost lângă mine și aici, în fruntea tuturor, stă mama. Că mama a venit cu mine, venea la toate recitalurile mele de la liceu, venea și stătea pe piatră, să așteptăm rezultatele de la conservator, cum stăteau părinții toți părinții noștri, ciorchini. Și a venit să mă vadă de nenumărate ori în spectacole. De nu știu câte ori o sunam, zic, mamă, nu mai, sunt obosită, sunt asta, hai mamă. Și în tot timpul mă încuraja, mă făcea să râd și mă mai relaxam și eu, mă mai destindeam, dar faptul că o știam acolo. Chiar dacă nu fizic, pentru în mine inima ta a fost, și este, minte, și acum o liniște. Și sunt și acum soțul meu, care este cel mai mare sprijin. Un extraordinar, un om extraordinar, un om deosebit și el cântăreț la rândul lui. Deci vă înțelegeți, da. Pentru că acum, dacă toți suntem la ceas de noapte, într-adevăr trebuie spusă și treaba asta, că există anumite lucruri pe care nu le fac cântăreții înainte de a cânta, deoarece nu mai este susținerea diafragmei și un bărbat dintr-o altă meserie probabil n-ar înțelege și atunci cu atât mai mult... Nu e numai chestia asta. Dar este destul de importantă. Sigur, dar mai e și aspectul, știi? Când te duci pe scenă și te îmbrățișează un alt bărbat. Da. Sau îl îmbrățișează o altă femeie. Da. Și înțeleg lucrul ăsta și îl înțelege și el. Dacă este sau când este cazul. Tocmai pentru că sunteți în domeniul amândoi. Exact. Dar înțelegem, de exemplu, eu dacă studiez și zic și îl chem, zic, te rog, ascultă fraza asta și îi spunem cum ți se pare. Cel mai mare critic. Dar mi le spune cu blândețe. E și foarte tipicar. Și uneori dar pentru că știu de unde vine, pentru că știu știu unde vrea să... Și știe probabil și tu ce poți și scoate din tine ce e mai bun. Exact. Și viceversa. Da. Un gând de încheiere. Ai recomanda... Nu te întreb dacă ai lua-o pe același drum, cu siguranță. Acesta este drumul și a fost clar un drum și este în continuare un drum frumos și plin de succese, Doamne ajută, în continuare. Dar ce le-ai recomanda copiilor care se gândesc că poate este greu să reușești... Mulți se gândesc că trebuie să ai un spate, să ai o susținere și financiară, pentru că implică multe, călătorii, nu știu ce... Ce recomand? Sfatul tău care ar fi? Pentru cineva care se gândește să vină pe drumul ăsta, să nu le fie frică de muncă, să se pună în fața pianului și să știe că acolo se poate întâmpla orice. Mai dăm un kicks, mai nu-mi iese o notă, mai nu știu ce. Este ok. Pentru că este munca proprie de care toți avem nevoie și toți au nevoie. Să nu le fie teamă de asta. Orice se poate întâmpla acolo. Să muncească și să meargă cu încredere înainte, vor da peste greutăți, pentru că nu există meserie. Și nu există succes fără eșec. Absolut. Fără doar și poate. Da, clar. Dar din toate momentele respective, dificile, vor învăța. Noi nu învățăm din momentele ușoare. Cu siguranță. Învățăm din cele grele. De cele ușoare ne bucurăm. Dar momentele grele ne transformăm. Absolut. Și ne duc către cunoaștere. Trebuie să-și facă fiecare persoană o autoevaluare. Trebuie să-și găsească drumul. Disciplina, e o disciplină mare în cântat, către autocunoaștere. Noi depindem, e un gând mai lung de încheiere, dar tot îl spun. Te rog. Vocea și cântul nostru nu depinde numai de corzile vocale. Depinde de foarte mulți factori externi / interni. Adică cât dorm, cum mă hrănesc. Mulți cântăreți suferă de reflux. Deci depinde de ce anume mănânc. Mă hrănesc
suficient, mă hrănesc prea mult, bagă mine până nu mai pot și ăsta e un Tot o disciplină da, este și aceasta. Cât mă hidratez, mă mișc suficient, am suficientă lumină în casă. Și asta este o influență. Da. Pe ce parte este apartamentul? Pe nord? Dacă e mai răcoros, e mai... Cât vorbesc când nu cânt? Cum îmi folosesc vocea în afara cântului propriu-zis? Toate lucrurile astea au o influență. Și disciplina este foarte personală pentru fiecare. Și sfătuiesc pe oricine să-și găsească disciplina personală și un profesor bun. Un profesor care să-i dorească binele și care să-l susțină. Și să vadă aurul din el. Și care să aibă răbdare, dar și ei, și noi, și cântăreți, avem nevoie de răbdare. Cu atât mai mult la vârsta aia. Să nu se ia după ce văd pe media socială. Pentru că este altceva, nu știm niciodată ce e în spate și de unde vine fiecare. Că foarte puțin vorbesc despre partea asta. Dar este un drum care necesită răbdare și timp. Mult, mult timp. Pot să fac un întreg discurs. Dar rezultatul este fabulos. Poate fi. Poate. Nu mereu, dar de multe ori este răbdare, muncă și disciplină. Îți mulțumesc foarte mult că ai venit și în această seară și te mai așteptăm și în alte ediții. Vin cu drag. La cât mai multe o să lăsăm în descrierea ta, o să lăsăm și niște linkuri unde oamenii să te poată urmări și să te poată vedea pentru cei care nu o cunoașteți pe Laura Tătulescu. Dragilor, Laura a fost în această seară alături de noi, vă așteptăm la un nou episod și până atunci nu uitați să împărtășiți cu prietenii voștri aceste episoade de inspirație, de relaxare și de motivație. O noapte liniștită!